Ok, și salutare toată lumea, numele meu este Codrin și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi vom face un PC build în valoare de 6.000 de lei. Acest PC va duce toate jocurile la detalii ultra în 60 de FPS-uri cel puțin. Și puteți și să filmați toate jocurile. Ok, haideți să trecem la placa video. Placa video va fi un GTX 1070, să vedem dacă ne încadrăm în buget. Dacă nu, vom pune un GTX 1060 la 6 GB. Ok, haideți să punem GTX 1070, să vedem. Ok. Bun. Vedem că nu prea mai sunt în stoc. Haideți să vedem. Nu cred că... Da, nu mi-au niciuna în stoc. Așa că vom pune un GTX 1060. Model GTX 1060. Bun. Aici, eu, sincer, voi merge pe Palit pentru că are GDDR5, adică e un fel de DDR5 mai bun. Și da, haideți să mergem pe acest, nu știu, aici contează de voi, astea două sunt cam egale, dar totuși hai să mergem pe MCI pentru că e producător mai bun. Bun, haideți să trecem și la un procesor. Vom lua un i5 8000, scuzați, un i5 8400 sau haideți să ne uităm la i5 Coffee Lake să vedem ce procesoare de la i5 Coffee Lake mai sunt. Ok, eu zic că acesta este destul de ok. Haideți să ne uităm puțin și la specificații. Suportă 2666 de MHz. Are 3,6 MHz în turbo 4,3, 9 MB cache, consum de 95 de W, recomandat pentru gaming, da, și 6 nuclee, asta este cel mai important. Trecerea de la 6 la 7 nuclee nu se vede, pur și simplu de consum, și de la 7 la 8 la fel. Și da, haideți să alegem și o placă de bază cu socket 1151V2, pentru că ăsta este socul procesorului. Și haideți să vedem ce plăci de bază sunt. Sincer, haideți să vedem puțin asta. Ce sloturi are? Bun. Are un HDMI, are USB tip C. Da, are cam tot ce vă trebuie. Bun, este recomandată pentru gaming și haideți să o adăugăm în coș. Haideți să vedem ce frecvență suportă, oricum vom băga RAM de 2400, dacă vreți puteți face overclock și la placa de bază și la procesor, scuzați, și la placa video, pentru că amândouă suportă overclock. Și da, haideți acum să luăm niște memorii RAM. Vom lua 16 GB de la Corsair, vom lua kit dual channel, capacitate 16 GB. Producător Corsair. Bun. Aici contează de voi dacă vreți RGB să fie așa cam de fiță, puteți să vă luați RGB. Haideți să luăm RGB. Cele 16, 3000 de MHz. Bun. Am luat RAM. Haideți să luăm un hard disk. Vom lua un hard disk de 1 tera de la Western Digital Blue. Ca de obicei, n-aveți nevoie de mai mult de 1 tera. Mai trebuie să luăm o sursă și o carcasă. Bun, haideți să luăm o sursă modulară pentru un wire management mult mai bun și pentru un airflow mult mai bun, să fie full modulară. Avem nevoie cam de un, nu știu, 650 de W pe acolo. Haideți să ne uităm după una. Uitați, aceasta cred că este foarte bună, este de la Cooler Master. Arată ok. Haideți să vedem specificații. Are 6 Molex, foarte bine. Permite asamblare premium și gold, permite wire management, recomandat pentru gaming, da, 80 plus gold, eficiență 90%. Bun, haideți să o băgăm în coș și mai trebuie să luăm o carcasă. Carcasă știu care o vom lua, avem buget de 400 de lei pentru o carcasă. Dacă vreți puteți să luați o carcasă mai proastă și un SSD. Adică să luăm o carcasă ceva gen, nu știu, haideți să luăm o carcasă mai pe la 2 milioane și să mai luăm un SSD.
Ok, aici contează de voi ce carcasă vreți. Eu sincer m-aș duce pe asta, arată, stați puțin, sau pe asta, se gote pe Halo Black, are ventilatoare incluse, haideți să vedem, are două pe față. Ok, dar stați puțin. Să vedem ce carcase mai sunt. Deci asta arată foarte ok. Ventilatoare incluse două. Are două pe față. Foarte bine. Deci carcasa asta este mai mult decât suficientă. Haideți să o băgăm în coș. Arată și bine. Dacă nu puteți voi să schimbați. Așa. Haideți să băgăm un SSD. Componente. SSD-uri. Sincer, nu știu. Haideți să mergem la top vânzări să vedem ce a mai cumpărat lumea. Top vânzări. Uite, văd că acesta l-au cumpărat o grămadă de oameni. Acesta l-am eu, 850 euro de 250 de giga în momentul ăsta pe sistemul meu. Acesta este destul de ok, 250 de lei. Și da, haideți să luăm un cooler ca lumea. Acest calculator va ajunge pe la 6100 de lei pe acolo sau 6050, mereu trebuie să întreg bugetul. Știu deja ce cooler o să luăm, de la Cooler Hype, uite, acesta. Acest cooler o să vă răcească procesorul și cu tot, cu overclock și cu tot. Ok. Și da, haideți să-l adăugăm în coș. Este în total 6100 de lei. Calculatorul ăsta o să vă ducă absolut toate jocurile. Dar da, dacă vreți puteți să scoateți ramii aceștia și să băgați acești rami fără RGB, dacă pur și simplu nu vă pasă cum arată. Mie nu prea îmi pasă și atâta timp cât e aceeași calitate, același producător, doar că nu au lumină RGB, nu prea contează. Ok, haideți să luăm capacitate 16 GB. Uite, aceștia. Sau mai sunt aceștia la 2133. Stați puțin, fiindcă procesorul nu suportă 3000 de MHz, haideți să luăm pe asta, pentru că degeaba mai dăm 50 de lei în plus, pentru că va fi aceeași performanță, deoarece procesorul nu suportă mai mult de 2600 de MHz. Da, și ajunge la 6000 de lei. Ok, cam acesta este build-ul. O să vă las un wishlist în descriere. Eu am fost Codrin, bye bye!